De cele mai multe ori, cancerul de ovar se depistează în stadii avansate și, din păcate, lucrul acesta se întâmplă pentru că nu există o metodă de screening a cancerului de ovar, cum există în cancerul de col uterin, citologia Babeș-Papa Nicolau. Și atunci femeile vin la consultul ginecologic și de cele mai multe ori au tumori în stadii avansate. Cancerul de ovar, într-adevăr, este unul din ucigașii tăcuți și este depistat de cele mai multe ori când deja boala a diseminat în pelvis. Aproximativ 70% din cazuri sunt depistate când deja boala a diseminat în pelvis. Ca și toate celelalte cancere, cancer și cancer ovarian, are o frecvență crescută după vârsta de 35 de ani, cu maximum după perioada de vârsta de menopauză. Deci după 35 de ani ar trebui anual fiecare femeie să consulte medicul ginecolog. De regulă, atunci când apar simptomele, deja există o avansare în stadiul a bolii. Distensia abdominală e unul din primele simptome care trimit pacienta la doctor. Distensia abdominală e determinată de ascita, adică lichidul din cavitatea abdominală, care poate să determine dureri, poate să determine senzație de balonare. Poate să de multe ori femeia vine la doctor pentru dispareunie, adică durere la contactul sexual, pentru grețuri, pentru inapetență, pentru modificări ale greutății corporale, fie în minus, fie în plus, pentru creșterea în diametru a circumferinței abdominale. Ea crede că s-a îngrășat, dar de fapt i s-a mărit circumferința abdominală prin prezența acestui lichid de ascită din cavitatea pelvină. Apoi inapetență, anorexie. La femeile în premenopauză pot apare tulburări ale ciclului menstrual, cu menstruații în exces. La femeile aflate în menopauză pot apare sângerări vaginale. Orice fel de sângerare vaginală trebuie să trimită pacienta la medic. Adesea, pacientele vin trimise de colegii gastroenterologi, tocmai pentru că simptomele pot fi, în primul rând, din sfera gastrointestinală. Și aici pot să anunț meteorismul, balonarea, diarea, constipația, lipsa poftei de mâncare. Diagnosticul se pune, în primul rând, în cadrul unui examen ginecologic, examenul clinic și examenul ecografic transvaginal. Dacă acestea ridică suspiciunea unei tumori de ovar, atunci se recurge la alte investigații radiologice, cum este CT-ul abdominal, CT de pelvis, radiografia de torace. Descoperite destul de devreme, sunt tratate foarte bine de colegii mei ginecologi. Histerectomie cu anexectomie, adică se scot organele genitale, câteodată se face și o mentectomie, marele epiplom se scoate pentru că conține depozite mai mici sau mai mari de cancer de ovar. Peste acest nivel, boala evoluează către generalizare în burtă. Adică carcinomatoza ovariană este boala care ajunge la un moment dat la chirurg. Pentru că ea poate interesa viscerele abdominale care țin de chirurgie digestivă. Dacă mai acum ceva vreme aceste femei erau condamnate, făceau un pic de tratament citostatic paliativ și atâta tot, în ziua de astăzi, studiind toate articolele care au apărut în lume, americani, francezi și așa mai departe, am observat că le putem da o șansă importantă printr-o chirurgie agresivă care să scoată cât mai mult din părțile afectate de carcinomatoză și în combinație, bineînțeles, cu tratamentul oncologic modern și bun. Chimioterapia se inițiază de regulă după tratamentul chirurgical, pentru că tratamentul chirurgical este cel care ne spune exact care este stadiul bolii și, evident, ne poate da acces la rezultatul histopatologic al tumorii, care va orienta oncologul asupra tipului de regim de chimioterapie pe care trebuie să-l folosească. Chimioterapia
e doar adjuvantă, nu este tratamentul de bază. Ea intervine ca tratament oarecum de bază doar în stadiile avansate, când e folosit în scop paliativ.